Mănușa. Poveste ucraineană. Mergea odată un moșneag prin pădure, iar în urma lui alerga un cățeluș. A mers moșneagul ce-a mers și și-a pierdut o mănușă. Și iată că a trecut pe acolo un șoricel, a intrat în mănușă și a spus: "Asta o să fie casa mea." În vremea asta, Hop-Țop s-a apropiat de mănușă, o broscuță, și a întrebat: "Hei, cine stă aici?" "Eu, șoricelul roade multicel, dar tu cine ești?" "Eu sunt broscuța umblă fuguța, primește-mă și pe mine." "Hai, vino." Și uite că acum stau doi în mănușă. A trecut în fugă și un iepuraș. S-a apropiat de mănușă și a întrebat: "Hei, cine stă aici?" "Noi, șoricelul roade multicel, broscuța umblă fuguța, dar tu cine ești?" "Sunt iepurii ce aleargă pe aici, primiți-mă și pe mine." "Hai, vino." Și uite că stau trei în mănușă. A trecut o vulpe și a întrebat: "Hei, cine stă aici?" "Noi, șoricelul roade multicel, broscuța umblă fuguța și iepurii ce aleargă pe aici, dar tu cine ești?" "Eu sunt vulpița cu metrița, primiți-mă și pe mine." Și uite că acum stau patru în mănușă. Când iată a trecut un lup, s-a apropiat de mănușă și a întrebat: "Hei, cine stă aici?" "Noi, șoricelul roade multicel, broscuța umblă fuguța și iepurii ce aleargă pe aici, și vulpița cu metrița, dar tu cine ești?" "Eu sunt jupânul lup sur la trup, primiți-mă și pe mine." "Ei, haide, vino și tu." A intrat și lupul, acum stau cinci în mănușă. Și uite că s-a ivit pe acolo un mistreț și a întrebat: "Groh, groh, groh, cine stă aici?" "Noi, șoricelul roade multicel, broscuța umblă fuguța și iepurii ce aleargă pe aici, pulpița cu metrița și jupânul lup sur la trup, dar tu cine ești?" "Eu sunt porcul mistreț, colț lunguieț, primiți-mă și pe mine." "Tii, ce belea, toți ar vrea să intre în mănușă." "N-ai să poți intra, să știi." "Las că intru eu cumva, primiți-mă numai." "Ei, haide, ce-ai să faci? Vino și tu." A intrat și mistrețul în mănușă, își face loc și acesta și uite că acum stau 6 în mănușă. Le e atât de strimt că nimic să se miște nu-i chip. S-a auzit apoi un trosnet de ramuri și din desiș s-a arătat un urs. Ursul tot spre mănușă s-a îndreptat. "Hei, cine stă aici?" "Noi, șoricelul roade multicel, broscuța umblă fuguța și iepurii ce aleargă pe aici, și vulpița cu metrița, jupânul lup sur la trup și mistreț colț lunguieț. Dar tu cine ești?" "Mor, mor, mor." "Da mulți mai sunteți aici. Eu sunt Moș Martin cel bătrân. Primiți-mă și pe mine." "Cum să te primim și pe tine, că e destul de strâmb și așa?" "Cum s-o putea?" "Ei, haide, vino și tu, dar mai la margine." A intrat și ursul și acum sunt 7 în mănușă. E atât de strimt înăuntru că mănușa e gata, gata să pleznească. În vremea asta moșneagul a băgat de seamă că și-a pierdut mănușa și s-a întors să o caute. Cățelușul alerga înaintea lui, a alergat și a alergat până când a găsit mănușa. Zăcea pe jos și parcă se mișca. Cățelul s-a pornit să latre: "Ham, ham, ham." Cei 7 s-au speriat, au ieșit afară din mănușă și au tulit-o în pădure care încotro. Iar moșneagul s-a apropiat și și-a luat mănușa.